Bună ziua! Eu sunt Corina Goreac. Bine ați venit la Parenting cu Sporpsiuni. Există un filmuleț pe internet în care vă spuneam ce să nu le spuneți copiilor voștri. Dacă se poate, niciodată. Bineînțeles că există și întrebarea și ce să le spunem totuși copiilor noștri. Asta o să abordăm în sesiunea noastră de astăzi. Ce să le spunem copiilor noștri? Depinde ce să le spunem copiilor noștri în funcție de situația în care ne aflăm și obiectivul pe care îl avem. Obiectivul este acela de a îndeplini o nevoie pe care copiii noștri o au într-un anumit moment, într-o anumită situație. Să spunem așa, că ei vin, în general, cu o floare și suntem foarte încântați să primim flori de la ei. Este frumos. Uneori vor veni și cu un cactus în care s-au înțepat înainte și ne-l aduc și nouă, poate ne este teamă să ne înțepăm la rândul nostru. Ce este nevoie acolo este să se simtă acceptați și să se conecteze cu noi. De acest lucru au nevoie să știe că sunt într-o formă de atașament securizant. Ce le putem spune? Au nevoie de atenția noastră. Le spunem că îi vedem, îi auzim, știm cât suferă, le suntem acolo, aproape și vom depăși situația aceasta împreună. Iată, sunt aici pentru tine. A doua situație în care ne putem găsi este aceea în care ei se descurcă pe cont propriu sau vor să se descurce pe cont propriu. Au nevoie să exploreze lumea, să meargă și să își formeze o identitate proprie. Ok, pare o idee bună. Du-te și vezi cum este. Bun, eu nu aș face lucrul acesta, dar tu du-te și încearcă. Sau, de-abia aștept să-mi povestești când revii cum a fost. Dați-le această libertate de a alege și de a explora lumea. Au nevoie să-și formeze propria lor identitate. Ce ar mai putea să facă? Ar putea să exploreze atât de mult sau să-și îndeplinească propriile nevoi atât de mult, încât uneori să exagereze. Și credeți-mă, vă pot pune răbdarea la încercare. Vor depăși limite. Este rolul lor, pentru că și noi am făcut lucrul acesta în copilăria noastră, în adolescența noastră, să depășim limite. Au nevoie, în schimb, să fim feri și să le punem noi bariere, să le punem noi limite. Dar asta o facem în momentul în care suntem feri. Înțeleg că îți dorești acest lucru, dar acum nu se poate. Poate mai târziu. Nu este în regulă să te porți așa. Îi vei răni pe ceilalți. Sau chiar eu mă simt rănită acum, în momentul în care tu te porți așa. E necesar să respectăm regulile, pentru că altfel totul în jurul nostru ar fi un haos. Da, ei au nevoie de aceste reguli. Au nevoie ca noi să le stabilim, pentru că au nevoie de securitate și stabilitate. Bun. În alte situații, vor avea nevoie să afle, să fie educați, că părerea lor contează, că își pot exprima ceea ce simt sau ceea ce cred. Deci, tu ce părere ai despre acest lucru? Ok, ce vrea să facem mai departe? Înțeleg că ți-a spus cineva într-un anumit fel, dar tu ce crezi? Le dezvoltăm astfel identitatea și concepția despre propria lor persoană și faptul că ceea ce cred ei este la fel de important, poate iar uneori chiar mai important decât ceea ce cred ceilalți. Da? Orientează-te către tine și vezi tu ce crezi, tu ce vrei. A cincea situație în care vă puteți găsi este aceea în care vrem să ne relaxăm, să ne oprim și să ne bucurăm uitându-ne la această lume frumoasă,
aflăm. Ok, astăzi am făcut tot ce se poate. Hai să ne oprim. Hai să ne odihnim. Ție cum îți place să te relaxezi? Simți nevoia să te uiți pe pereți? Ok, poți să faci lucrul acesta. Nu e ca și când ar rămâne acolo pentru totdeauna. Prin urmare, nevoia lui este aceea de a se relaxa. Și a noastră este aceea de a se relaxa. Avem nevoie, noi toți, să stabilim relații bune unii cu ceilalți și să nu ne deteriorăm aceste relații de o manieră în care să nu mai poate să fie reparate. Există 4 inamici ai relației dintre noi și copiii noștri. Critica, atacul, retragerea și disprețul. Aceștia sunt cei 4. Sau, așa cum spunea mama mea zilele trecute, în toiul unei conversații, când cineva își pierduse firea, ploaia este cea care face recolta să crească, nu tunetul. Sper că v-a fost de folos și vă aștept și data viitoare la Parenting cu Scorpion. Eu sunt Corina Goreac. La revedere!